Dragi prieteni, în contextul acesta frumos al sărbătorilor de iarnă și, bineînțeles, odată cu apropierea sfârșitului de an, am dorit și noi, din partea News Moldova, să transmitem moldovenilor de pe ambele maluri ale Potului un mesaj de suflet, sintetizat într-o mică poezioară pe care am intitulat-o simplu Chemare. Și sună cam așa. Moldoveni suntem cu toții, și bunicii, și nepoții. Însă, nu e tot una, realitatea cu minciuna. Ne-a lăsat domnul Ștefan o moștenire și un neam. O Moldovă sfântă, mare, ca o zi de sărbătoare. Noi să-i împlinim porunca, și de-a dreapta, și de-a stânga. Prutul nu ne mai desparte, să stăm frate lângă frate. Iași, Suceava, Neamț, Bacău, peste tot e neamul meu. Orhei, Bălți, Otin, Chișinău, în suflet le port mereu. Cetăți mândre, mănăstiri, oglindesc în amintiri. Moldova, lui Ștefan cel Mare, atât cât ea mai apare. O cunosc și îmi e dragă, Moldova noastră întreagă. Veniți, fraților, și împreună să facem o lume mai bună. Încă o dată, dragi moldoveni, indiferent unde v-ați afla, News Moldova vă dorește un an nou, bun, cu multă sănătate și să ne revedem cu bine în 2022. La mulți ani!